Tragedie în această noapte la ieșire din capitală spre Bragadiru. Doi tineri și-au pierdut viața după ce mașina în care se aflau a lovit parapetul de pe mijlocul drumului și s-a răsturnat. Vă atenționez că urmează imagini, dar și informații care vă pot afecta emoțional. La volanul mașinii s-ar fi aflat o tânără de 19 ani care tocmai ce luase permisul de conducere. Mașina venea cu viteză de pe podul de peste centură care face legătura cu Bragadiru, a pierdut controlul volanului, a intrat în parapetul de pe mijlocul drumului, după care s-a răsturnat, a doborât un stâlp de electricitate și s-a oprit în gardul unei case. De la blocul din spate am auzit o bubuitură și am coborât jos. O mașină a venit cu viteză de pe pod, a intrat în parapet și din parapet a aterizat cu roțile în sus. Cele două persoane au rămas captive sub un morman de fiare, asta după ce cablurile de electricitate au căzut peste mașină, iar echipele de prim ajutor nu au putut să intervină. La locul accidentului au ajuns și părinții băiatului de doar 21 de ani, care și-a pierdut viața după impact. Aceștia au rămas șocați de cele întâmplate și au avut nevoie de îngrijirea medicilor. Hai să mergem în ambulanță să stăm un pic de vorbă. Unde sunt ei în mașină? Vrei să mergem în ambulanță să stăm de vorbă? Nu vreau. Cu cine ați venit, doamna, aici? Cu cine mai sunteți? Era un băiat acolo. Păi și unde? Ai grijă de doamna, te rog frumos, da? Ai grijă de doamna. Cum avem detalii, venim la dumneavoastră și vă comunicăm, da? Polițiștii au deschis un dosar penal pentru ucidere din culpă și au refăcut întreg filmul accidentului. Traficul în zonă a fost restricționat mai bine de o oră.